Salut băieți și fete și bine m-am găsit la un nou videoclip. Astăzi oh my god, o să ne jucăm jocul acesta, Burrito Bison. O să vedeți pe parcursul videoclipului care e treaba cu jocul. Trebuie să pun un pic pauza la vlog, pentru că da, frașorul intra peste mine și mă lase deloc. Și apropo, nu uitați să dați subscribe. Te văd. Hai da subscribe. Te văd. Că nu ai dat subscribe. Te văd, tu stai pe canapea și nu dai subscribe. Și tu stai în pat, te uiți la mine și nu dai subscribe. Și tu, care mănânci, nu dai subscribe. Și tu ești în mașină și nu dai subscribe. Și te văd și pe tine, cele pe WC. Dă subscribe. O să vedeți pe parcursul videoclipului care e treaba cu joculețul. Deci, haideți să începem. Și încă o dată. Se pare că se aude bine, pentru că ați văzut, sper că ați văzut videoclipul în care v-am prezentat. Deci se pare că se aude bine. Microfonul? Sau bun. Dacă nu ați văzut, uitați-vă la asta și după aia vă uitați și la celelalte 3 pe care le-am postat. Ok, deci hai să cumpărăm asta. Eu am mai jucat și înainte pe joculețul ăsta și din experiența mea de 5 minute în care m-a enervat un pic, dar e un pic relaxant jocul, adică Gummy Bear. Hai să vedeți. Hop, trebuie să sar pe Gummy Bear. Ok, hai. Oh, nu, fra. Mai avea un pic și se încărca. Nu trebuia să mă opresc acolo. Ok. M-am calmat. Ok, v-am spus că e foarte enervant jocul. Dacă știți că nu vă plac jocurile genul enervante, oh my god! Stați un pic! Băi și fete, am ajuns la sfârșit, se pare, după cum vedeți. Deci, da. Hai să mai încercăm o dată. Și atât. Ok, haideți mai încercăm încă o dată. Wow. Deci am reușit atunci. De ce ziceți? Dar rămânem acolo. Cam atât și cu acest videoclip și la fel, cum am spus și cu Domino Dreams.
dacă facem la fel ca la Domino Dreams, uitați-vă să vedeți câți abonanți am spus să se strângă până mâine. Deci ați avut timp. Și dacă dau 1, nu mă interesează, și dacă dau 1 subscribe, facem serie cu amândouă jocurile. Și dați subscribe! Pentru că nu costă nimic. Nimic nu costă. Deci, da. Am rămurit și cu acest joc. Dacă vreți să facem o serie, v-am spus pașii. Și la Domino Dreams și la acest joculeț. Deci, pași, pa! Deci, pași, pa!